Salut! Astăzi aș vrea să vă arăt cum putem folosi pedala de sustain doar pe un anume track. Pentru că am văzut în comentarii, m-a întrebat cineva dacă se poate acest lucru. Acest lucru este posibil cu mențiunea că doar pe trackurile pentru mâna dreaptă, adică upper 1, 2, 3 și lower. Ok. Conectăm pedala de sustain. Eu recomand și eu o calibrare întâi. Mergem în global. Controllers. Foot. Iar aici la damper apăsăm pe calibrare. Ok. Ne zice să apăsăm pedala până în fund. Am apăsat-o. Apăsăm pe ecran. Lăsăm pedala. Apăsăm dincoace și este calibrat. Acum eu am sustain pe toate trei trackurile. Adică upper 1 am acest pian, pe upper 2 dark pad și aceste strings-uri pe upper 3. Cam așa sună. Apăsăm pedala de sustain. Îmi rămân toate până la lăsarea pedalei. Ok, dacă vreau doar pe un anumit track, mergem în meniu, Keyboard Ensemble, iar aici pe prima pagină avem aceste, pe primul rând avem damper. Iar aici putem bifa pe care track să fie activată funcția damper. Dacă lăsăm doar pe upper 1, apăsăm pedala, doar pianul rămâne în sustain, chiar dacă eu am toate, rămâne doar pianul. Sau pe upper 2 apăs pedala, rămâne doar dark pad-ul, iar pe upper 3 rămân doar acele strings-uri. Cam asta este, nu e foarte complicat și putem salva tonul Write Keyboard Set to Library exact așa cum e setat aici. De asemenea, pe această pagină mai găsim funcțiile de joystick, X, adică stânga-dreapta, sau Y, sus-jos, care pot fi active sau inactive. Aici sunt active, de exemplu, pe acest ton. Pentru că de multe ori mai întrebau colegii, bă, de ce nu merge joystick-ul? Păi de aceea, pentru că nu sunt bifate aici aceste căsuțe la anumite tonuri. Cam atât pentru ziua de astăzi. Vă mulțumesc și ne vedem în următorul episod.